Și astăzi vreau să vă spun că, păi, am un anunț. Anunțul este că... Așa că am uitat unul. Frate. Deci, eu cred că am filmat destul pentru astăzi. Da. Nu ce vreau să spun, doamne, că am uitat. Uite, peste 3 minute, nu pot să cred așa ceva. Vai de capul meu, vai de capul meu, vai de capul meu. Ce mă fac eu? Cum n-ai vă spun eu vouă? Mi-am amintit. Vreau ca voi să-mi scrieți în acest video, să-mi scrieți ce va urma în episodul al 3-lea, adică să creați voi totul. Adică să scrieți multe persoane și eu o să aleg tot de la început până la sfârșit, voi să-mi scrieți și ce se va întâmpla acolo. Da, ok. Da? Asta a fost tot anunțul, mi-am amintit acum, așa că pa!